Hristos a înviat! Oamenii lui Dumnezeu, vă invit cu respect să redeschideți Cartea Sfântă, de data aceasta în Cartea Faptele Apostolilor, capitolul 9. Vom citi de la versetele 10 până la 16. Faptele Apostolilor, capitolul 9, versetul 10. În Damasc era un ucenic numit Anania. Domnul i-a zis într-o vedenie: Anania, iată-mă, Doamne, a răspuns el. Și Domnul i-a zis: scoală-te, du-te pe ulița care se cheamă Dreaptă și caută în casa lui Iuda pe unul zis Saul, un om din Tars, căci iată, el se roagă. Și a văzut în vedenie pe un om numit Anania intrând la el și punându-și mâinile peste el ca să-și capete iarăși vederea. Doamne, i-a răspuns Anania, am auzit de la mulți despre toate relele pe care le-a făcut omul acesta sfinților tăi în Ierusalim, ba și aici are puteri din partea preoților, celor mai de seamă, ca să lege pe toți care cheamă numele tău. Dar Domnul i-a zis: du-te, căci el este un vas pe care l-am ales ca să ducă numele tău înaintea neamurilor, înaintea împăraților și înaintea fiilor lui Israel. Și eu îi voi arăta tot ce trebuie să sufere pentru numele meu. Amin. Vă invit cu respect să vă reocupați locurile, frați și surori. Mă bucur și eu nespus să am cinstea aceasta, să mă adresez dumneavoastră în această zi frumoasă, în acest serviciu divin deosebit, care este destul de asemănător cu o convenție, în sensul că slujirea a fost foarte, foarte diversă, au fost mulți musafiri, și a fost un timp mai lung decât de obicei. Sunt împreună cu patru dintre păstorii bisericii noastre, fratele David Măgduț, care este unul dintre păstorii asistenți, frații Petru Cladovan, Dorin Juravlea, Cosmin Knejevici, și vă salutăm în numele Domnului, aducându-vă salutări din partea Bisericii Betania din Chicago. Și pentru noi aceste două zile au fost o experiență deosebit de plăcută, revăzându-ne cu oameni dragi de peste tot, reușind să schimbăm câteva cuvinte cu fiecare și bucurându-ne de faptul că Dumnezeu ne-a mai ținut în viață, ne-a binecuvântat pe noi, casele și slujirea noastră, și lucrul acesta este har de la Domnul. De asemenea, vrem să mulțumim cu respect fratelui Vasile, surorii Rodica, conducerii bisericii, dumneavoastră, frați și surori, pentru modul plăcut, plin de pasiune, cu care ne-ați primit. Mă gândeam să spun și eu mai multe lucruri, dar mi s-a tăiat elanul văzând că fiecare persoană, fiecare slujitor care a ajuns la microfon a încercat să-și exprime admirația, recunoștința și mulțumirea spunând mai multe cuvinte, și stând pe bancă și ascultându-i împreună cu dumneavoastră, mi-am dat seama că cele mai potrivite persoane ca să aprecieze pe cineva sunt predicatorii. Am văzut cu ușurință faptul că ați pus suflet în ceea ce ați făcut, mâncarea, decorul, organizarea, atitudinile dumneavoastră, faptul că ați fost așa de mulți voluntari în toate domeniile. Ne-am simțit iubiți, primiți bine, ca niște frați, încurajați și mângâiați, și sigur că a fost o notă înaltă de ospitalitate și de generozitate, începând de la păstorul senior care dă tonul până la dumneavoastră toți prezenți. Vă mulțumim din suflet. Ducem cu noi această experiență plăcută și când ne va veni rândul vom încerca cel puțin să facem la fel, dacă nu vom reuși să vă depășim. Știu că este târziu, este târziu pentru toți. Pentru noi a fost o zi lungă, e adevărat plăcută, dar lungă, plină de emoție, de evenimente. A trebuit să vorbim sau să ascultăm pe cei care vorbesc. Și una și alta este la fel de greu. Mi-am propus să spun și eu câteva cuvinte, având această onoare să mă adresez dumneavoastră. O să fac lucrul ăsta cu băgare de seamă. Mi-am propus să vorbesc despre aceeași temă, adică despre slujire cu impact. Să vorbesc despre slujire, să vorbesc despre impact, așa în câteva cuvinte, în câteva idei. Încep prin a spune faptul că slujirea este un act de închinare înaintea lui Dumnezeu și este și semnul și dovada chemării, al ascultării și al maturizării.
Slujirea îi influențează pe cei slujiți, le impactează viața și îi predispune să se pocăiască, să se maturizeze și de asemenea să slujească. Slujirea este o poruncă a lui Dumnezeu, drept pentru care toți credincioșii care sunt născuți din nou trebuie să se angajeze în slujire. Adevărul este că slujirea produce un impact pozitiv în viața celor care sunt slujiți, influențându-i înspre slujire și influențându-i înspre sfințenie. Marele Apostol Pavel este unul dintre cei mai influenți slujitori ai perioadei apostolice. Este unul dintre cei mai prolifici scriitori ai Noului Testament, el scriind aproximativ 14 epistole. El s-a născut în Tarsul din Cilicia, undeva în Asia Mică, într-o familie de farisei bogați, devenind ulterior cetățeni romani, drept pentru care avea numele de Saul și de Paul, de Pavel, ca o expresie a cetățeniei evreiască și romană. Tradiția menționează că în vremea aceea un băiat ca Saul și mai ales unul cu o inteligență de excepție, așa cum a fost el, începea pe la 5 ani să studieze Vechiul Testament, pe la 10 ani era inițiat în ceea ce noi spunem Mișna sau pe la 13 ani trecea la practicarea celor 10 porunci, la 15 studia Talmudul și așa mai departe. Auzind vestea marii mișcări produse de predica apostolilor despre Iisus Hristos, despre învierea Domnului, Pavel a fost trimis la Damasc, acolo unde se înfiripase o mișcare creștină, să o intimideze, ba chiar să o anihileze. Dumneavoastră toți știți că el pe drum a avut o experiență care i-a schimbat viața într-un mod destul de violent, dar și de profund, și se întoarce o altă persoană care își schimbă anturajul, își schimbă prioritățile, își schimbă valorile, își schimbă chiar serviciul. Minunea Damascului a făcut lumină în sufletul lui, încât persecutorul Saul a devenit apostolul Pavel. El ne inspiră mult în viața creștină, ne inspiră mult în predicare, ne inspiră mult în înțelegerea persoanei lui Dumnezeu. Așa că ceea ce vreau să spun astăzi, în seara asta, de fapt, am vrut să pun ideea aceasta în brațele unui om, pentru că mai ales la ora asta și mai ales după o zi cu atâtea activități, va fi mai greu pentru dumneavoastră să ascultați prezentarea unei filozofii, dar mai ușor dacă filozofia aceasta o punem în brațele unui om cu care ne identificăm mai ușor. Ceea ce vreau să spun este faptul că Apostolul Pavel a fost un om foarte influent. El a înțeles că trebuie să ducă Evanghelia la oamenii mai proeminenți care conduc societatea și când am avut o întâlnire la noi la biserică și am invitat pe un misionar din India, pe George Brazovan, el ne-a spus de ce India, care are foarte mulți credincioși, nu are un impact asupra societății hinduse și musulmane și budiste. Budismul e un hinduism pentru săraci, iar hinduismul este hinduismul este un budism pentru săraci, iar budismul este un hinduism pentru bogați. Și el ne spunea că, deși sunt foarte mulți creștini în India, ei nu au reușit să se impună pentru că s-au pocăit numai oamenii foarte săraci, pe care nu-i bagă nimeni în seamă. Dumneavoastră știți că societatea hindusă este așezată pe caste, iar oamenii care sunt jos, inferiori, săraci, aproape inculți, analfabeți, ei pur și simplu nu au niciun cuvânt în fața societății. De aceea misionarii au înțeles că Evanghelia trebuie dusă și la intelectualitate, la oamenii care au un cuvânt, care sunt medici, care sunt profesori, cu alte cuvinte, care au posibilitatea să influențeze societatea. E bine, lucrul acesta l-a ales Apostolul Pavel. Este ușor de observat că el s-a îndreptat înspre dregători. Întotdeauna cu plăcere a vorbit cu oameni influenți, punând mesajul Domnului în inimile lor. Nu pentru că oamenii bogați și intelectuali ar fi mai importanți în fața lui Dumnezeu decât oamenii obișnuiți, poate săraci, nu, dar ei au mai multă influență. Vedeți, dacă îmi permite să fac o paranteză,
Atunci când avem posibilitatea să alegem anumiți oameni care fac legile sau aplică legile în Statele Unite, nu ne simțim confortabil să mergem. E o chestie de cultură, de irresponsabilitate, de mediocritate politică. Dar după aceea 4-5 ani de zile, vociferăm că oamenii ăia nu au ales în funcție de valorile noastre, și au ales în funcție de valorile lor. Ei nici nu pot alege în funcție de altceva decât în funcție de ce cred ei. Și în loc să punem acolo și oameni care gândesc ca noi și ar vota în interesul nostru și în funcție de crezul nostru, noi îi lăsăm pe oamenii aceștia să aleagă oameni diferiți de noi, oameni cu care noi nu ne identificăm. Ei, tot la fel se întâmplă și cu Apostolul Pavel, el a știut bine lucrul acesta, de aceea a țintit prin slujirea lui și oamenii care sunt influenți și le-a încredințat mesajul acesta al lui Dumnezeu. Un scriitor a estimat că distanța pe care Pavel a parcurs-o în cele 3 călătorii misionare pe care le-a făcut este aproximativ de 16.000 de kilometri numai în contextul acestor călătorii. 16.000 de kilometri. Asta este foarte mult pentru timpul de atunci, potrivit mijloacelor pe care le aveau la dispoziție să se deplaseze. De asemenea, el s-a adresat la foarte mulți oameni, a iubit mulțimile, a scris, a fost un scriitor foarte prolific, însă în egală măsură, el s-a ocupat de generația tânără. Mi-am notat o grămadă de nume de oameni, nu știu dacă să vi-i spun, aproape că sună plicticos, dar ceea ce vreau să pun în evidență este că el a fost un om echilibrat, ajungând și eu la vârsta asta, ca mulți dintre dumneavoastră care sunteți aproximativ la vârsta mea, cred că cea mai mare sau una dintre cele mai mari virtuți umane este să fii un om echilibrat. Este și foarte greu, poate mai greu decât orice altceva. El s-a ocupat de mulțimi de oameni, a făcut 3 călătorii misionare care s-a plimbat pe o mare parte din lumea sau din globul locuit la vremea aceea, din pământul locuit la vremea aceea, dar în egală măsură el a investit într-o relație de mentor, în relația personală, cu tot felul de tineri, de bărbați pe care i-a instruit, i-a ajutat să se maturizeze și să devină oameni ai lui Dumnezeu slujindu-L pe Domnul. De pildă, el a mentorat și a instruit pe Timotei, pe Tit, pe Apollo, pe Barnaba, pe Sila, pe Aquila și Priscila, dar în egală măsură s-a ocupat și de persoane mai puțin cunoscute. Numele lor sunt în ultimul capitol din Romani, s-au presărat prin epistolele pastorale sau corinteni. Arhip, Claudia, Damarius, Linus, Persida, Pudens, Sopater, Secund, Gaius, Trofim, Iason, Lydia, Mason, Filip, Ansicrit și mai sunt multe alte nume. El a avut o relație personală cu toți oamenii aceștia, o relație absolut personală. Vă puteți imagina că omul ăsta a muncit foarte mult, s-a investit foarte mult. Mergea într-o localitate flămând, obosit, și pur și simplu pe lângă faptul că predica, uneori predica o noapte, alteori predica în fiecare seară, ore în șir, își făcea timp să se întâlnească cu tinerii aceștia, poate o oră, două, trei, o parte dintr-o noapte sau poate dintr-o dimineață, să vorbească cu ei. Așa se face că numele lor sunt pe paginile Scripturii ca niște predicatori, ca niște evangheliști, ca niște oameni ordinați care au dus mesajul lui Dumnezeu mai departe. Mi-am notat, dar nu mai am timp să vă spun, faptul că sunt probabil cam 7 persoane în care el a investit mai mult, cu excepția celor care sunt în prima linie, de pildă Timotei sau Tit, dar el a investit foarte mult în Onisim, care a fost sclavul lui Filimon. Acesta i-a furat o sumă de bani, a fugit, a plecat, acolo s-a convertit la predica lui Pavel și el se întoarce. Și Pavel îl roagă pe Filimon ca să-l primească pe Onisim. Onisim acesta profită de oportunitatea aceasta, de protecția pe care îi oferă apostolul și devine un ucenic al acestuia. Și tradiția spune că un mare bărbat al timpului aceluia. Tihic, spre exemplu, Ioan Marcu, Epafra, Iust, Luca, Aristarh și alți câțiva au fost oameni de genul acesta. Iată dar impactul lui Pavel. El nu doar a predicat. Foarte mulți oameni slujesc, dar nu au impact, pur și simplu patinează slujirea lor. Patinează slujirea lor, n-au o personalitate puternică.
Nu se bucură de admirația oamenilor, nu inspiră încredere, nu sunt calificați să ajungă în sufletul oamenilor și slujirea lor patinează, depun efort, dar n-au impact. De unde a venit impactul lui Pavel? Sigur că, în primul rând, din zona spirituală, dar apoi și din cea intelectuală, dar apoi și din personalitatea lui, un om care pur și simplu era influent, iar conducerea, de fapt, înseamnă influență. Nimic altceva nu înseamnă conducerea în afară de influență. El a avut foarte mulți ucenici. Mai devreme încercam să spun faptul că în Noul Testament se vorbește despre foarte mulți din ucenicii lui. Aproape că sunt o armată de ei. Și Mântuitorul a avut foarte mulți ucenici în afară de cei 12. Dar Moise, fariseii, Ioan Botezătorul, Domnul Iisus, toți au avut ucenici. Numai priviți că fiecare i-a impactat, i-a influențat tot spre altceva. De pildă, ucenicii lui Moise au fost ucenicii unor principii. Și sunt oameni care iubesc principiile, sunt foarte cognitivi, au o memorie foarte bună și se duc pe zona aceasta. Ucenicii fariseilor au avut drept scop tradițiile religioase, pentru că asta le-a predat mentorii lor. Ioan Botezătorul au avut ucenicii protestului. Domnul Iisus au avut ucenicii unei persoane. Ei bine, Pavel a fost ceva de genul acesta. La sfârșitul celei de-a treia călătorii misionare, el a fost arestat, după cum știți, și a fost dus din instanță în instanță până la Roma, acolo unde a fost judecat și acolo unde a fost ucis. Un lucru pe care ar vrea să-l pun în evidență este faptul că el a avut ocazia să vorbească la mai multe autorități, la mai mulți dregători, chiar la împărați. Spre exemplu, merge și vorbește în Atena, în capitolul 17, se vorbește despre mesajul pe care l-a avut Pavel acolo. Știți care a fost esența mesajului lui Pavel acolo? Învierea și judecata. Apoi, în capitolul 23, vorbește în fața Sinedriului. Știți care a fost mesajul central? Învierea și judecata. Se întâlnește cu Felix și în capitolul 24, versetul 15, se explică care a fost mesajul lui, învierea Domnului și judecata de la sfârșit. Apoi vorbește lui Agripa, împăratului Agripa, și în capitolul 26, versetul 8, se vorbește despre esența mesajului lui, învierea și judecata. Are ocazia să vorbească lui Festus, în capitolul 26. Și în versetul 23 se explică faptul că esența mesajului lui a fost învierea și judecata. Pavel a încercat să le spună acestor oameni că ceea ce te mobilizează și te împinge înspre convertire este mesajul învierii, pentru că ocolește moartea sau depășește moartea. Marele baubau al existenței noastre este moartea. De aceea boala este un mesager al morții. Și dincolo de durerea bolii sau de suferința și perspectiva unei morți, pe noi nu ne sperie atât de mult durerea, ci faptul că murim, adică se încheie viața. Învierea lui Hristos vorbește despre alternative. Și atunci când oamenii aud despre faptul că poți trăi veșnic, lucrul acesta se constituie într-o speranță pentru care se merită să plătești orice preț. Aceasta a fost partea pozitivă, dar există și partea negativă, că se vorbește despre o judecată unde lucrurile ascunse sunt expuse, sunt scoase la lumină și oamenii vor fi făcuți responsabili de tot ce au colectat în mod păcătos și vinovat într-o viață de muritori. De aceea, mesajul care vorbește despre învierea lui Iisus Hristos, explicând-o puțin, și despre judecata de la sfârșit, este înspăimântător. Mesajele acestea Pavel le-a dus peste tot. Și aduceți-vă aminte că dregătorii s-au speriat și au spus, oprește-te, oprește-te, n-am chef să te ascult cu chestia asta. Mă indispui. Slujirea lui Pavel a avut impact. Am stat și m-am gândit, inclusiv astăzi, în timp ce am ascultat și eu ca și ceilalți frați prezenți și surori chiar, mesajele fraților care au avut un nivel foarte înalt și apreciem foarte mult, mă gândesc rugăciunea lor, pregătirea lor, dar și responsabilitatea cu care au venit în fața Domnului și în fața noastră. Pavel a avut impact pentru că a avut caracter. Am să vă spun ceva ce poate este puțin mai incomod, dar și pentru mine este incomod să spun. Nu spun asta pentru că îmi place să spun lucruri incomode și nici nu vreau să ies neapărat din obișnuit, dar vreau să spun ceva ce ajută, oameni dragi.
Noi toți știm asta, chiar dacă nu toți avem ocazia sau puterea să spunem asta. Poate cineva să cânte oricât de frumos ar cânta, dacă nu mai avem respect pentru persoana aceea, cântecul lui nu ne mai ajunge la suflet. Dacă cineva predică foarte bine, dar omul acesta, predicatorul, s-a descalificat în ochii noștri printr-o atitudine de nepocăință, atunci predica lui nu ne mai atinge. Nu calitatea unei predici ne face să o ascultăm, și moralitatea predicatorului, caracterul lui, nivelul lui înalt, trăirea predicii pe care îl rostește. Dacă ne-am pierdut admirația pentru un slujitor, noi nu-l mai ascultăm oricât de bine ar sluji. Ei bine, Pavel a avut impact pentru că a avut caracter și a avut reputație. Să știți că reputația este platforma de pe care slujește un om. Dacă el se descreditează în mijlocul unei comunități, oamenii nu-l mai ascultă. Nu pentru că nu predică bine, ci pentru că reputația lui e în dezacord cu predica lui. Primul lucru pe care dumneavoastră îl căutați nu-i predica, ci este reputația predicatorului. Nu-i cântarea, ci reputația cântărețului. Nu puteți să ascultați pe cineva pe care viața îl descalifică. Tocmai de aceea, cea mai grea slujbă din lumea asta este slujba de predicator, de păstor, pentru că este singura slujbă unde calitatea vieții îți descalifică sau îți califică meseria. Dumneavoastră nu căutați un avocat în funcție să nu fie fumător, să nu consume alcool, să nu fie divorțat, să nu mintă. Nu căutați un avocat în funcție de criterii morale, ci în funcție de criterii profesionale. Nu căutați un medic în funcție de moralitatea lui, ci în funcție de profesionalismul lui, de experiența lui. Dar atunci când vorbim despre un predicator, nu vă mai interesează atât de mult experiența lui și nici performanța lui, ci primul lucru pe care vreți să-l vedeți este reputația, caracterul, moralitatea lui. Iar dacă pe astea nu le are, predica lui nu vă mai interesează sau cântarea lui nu vă mai interesează. Pavel a avut impact pentru că a avut caracter. Ceea ce vă atrage atenția, ceea ce vă obligă să ascultați, ceea ce vă obligă să imitați, ceea ce vă face să nu mai puteți uita, este faptul că omul ăsta s-a băgat în sufletul dumneavoastră și nu-l puteți descalifica. Se impune prin caracterul lui, se impune prin ceea ce trăiește, se impune prin faptul că vă câștigă admirația și respectul. Pavel a avut impact pentru că a avut viziune. Omul acesta a avut un program de viață, a făcut 3 călătorii misionare care a încreștinat umanitatea, dar n-a avut doar misiune, a dat dovadă de un sacrificiu nebunesc. Există foarte mult confort astăzi. Deși muncim mult pentru că trebuie să ne sponsorizăm stilul de viață pe care îl avem, totuși ne place confortul. Sigur, oricui ar place dacă ar avea acces la el. Doar că lucrurile pentru care noi ne stresăm în mare măsură nu sunt cele de natură spirituală și n-au legătură cu crezul nostru și cu viața noastră spirituală, ci au legătură cu proiectele noastre pământești, nu firești neapărat, pământești. Pavel ne câștigă admirația pentru că a fost un om neobosit. Omul ăsta l-a iubit cu adevărat pe Dumnezeu, i-a iubit cu adevărat pe oameni, pur și simplu a răscolit lumea. Dar nu eu spun prima oară asta, au spus-o alții, contemporanii lui. Mai mult de atât, el a avut impact pentru că a acceptat suferința. Am văzut astăzi, am ajuns așa de simandicoși, am ajuns atât de fragili, încât pur și simplu ne victimizăm pentru orice. Ne-am pierdut demnitatea de a fi spartani, de a suferi cu demnitate, cu stoicism. Pur și simplu ne victimizăm din orice. Ne plângem ca niște fetițe, ne plângem ca niște copilași. Nu mai avem tăria de a fi demn, nici când pierdem pe cineva drag, nici când trecem printr-o suferință, ci pur și simplu am devenit așa, numai catifeaua a rămas de noi. Omul ăsta a fost un om puternic. Omul ăsta a trecut prin foc și prin apă și n-a vorbit despre asta. Când a vorbit, a zis, în nebunia mea o să spun câte ceva. Prea mult ne lăudăm, prea mult caz facem pe unde am fost, ce am făcut, nu putem să facem ceva că trebuie să știe un glob întreg. Nu mi-o luați în nume de rău, nu vreau să reproșez nimănui nimic, cine sunt eu să vă reproșez ceva? Dar oameni dragi, ne-ar sta bine mai multă demnitate,
Ne-ar sta bine mai multă onoare. Ne-ar sta bine mai mult decât să ne tot lăudăm și să facem caz de pe unde am fost și ce am făcut. Pavel n-a făcut treaba asta. De aceea oamenii l-au admirat. N-au putut să scape de respectul pe care îl l-au dat. Pavel a avut impact pentru că a știut cum să spună și ce să spună. Sunt oameni care știu ce să spună, dar nu știu cum să spună. Astea două, dacă sunt disociate, nimeni nu mai înțelege nimic. Trebuie neapărat să spunem ce trebuie, dar în egală măsură cum trebuie. Uneori ne supărăm că oamenii se supără pe cum spunem, în timp ce spunem corect ce spunem. Și îi întrebăm, dar te supără adevărul? Și ei spun, nu mă supără adevărul, mă supără felul obraznic în care mi-ai spus adevărul. Nu-i suficient să spunem adevărul, oameni dragi. Ce spunem? E necesar să spunem adevărul, dar felul în care spunem adevărul închide urechile și inima ascultătorilor sau le țin deschise. Pavel a știut să-i respecte pe oameni pentru ca aceștia să-i dea respectul înapoi la timpul potrivit. El a avut impact pentru înțelegerea celor două categorii de ascultători. El a știut ce fel de mesaj au nevoie oamenii din lume care au problema păcătoșeniei lor, a vinovăției lor. De aceea, el le-a vorbit despre mântuire. Și vorbindu-le despre mântuire, oamenii aceștia s-au mântuit și au venit la Dumnezeu. Dar oamenilor din biserică nu le-a mai vorbit despre mântuire, că erau deja mântuiți. Nu-i mai vorbit de mâncare unuia care nu mai poate nici să înghită un dumicat. El le-a vorbit la oamenii ăștia despre maturizare. Cea mai mare problemă a oamenilor din lume este păcatul. De aceea, cea mai potrivită soluție este pocăința. La oamenii din lume trebuie să le vorbim de pocăință. Pentru că pocăința e metoda de a scăpa de păcatele pe care le-ai acumulat în trecut. Dar acum, mântuit fiind și scăpând de aceste păcate, trebuie să le vorbim oamenilor despre sfințenie, despre maturizare, despre instruire, despre slujire, despre veniți și duceți-vă, așa cum spunea pastorul Ionescu în seminarul de dimineață. Pavel a avut impact pentru că el s-a relaționat corect cu oamenii. El i-a iubit pe oameni, el i-a instruit pe oameni, el i-a mentorat pe oameni, el a făcut efort. Mă uit în biserica noastră, acolo unde stau mult ca fiecare dintre slujitorii bisericii, și îmi dau seama că atunci când un copil, începând cu vârsta de 3, 4, 5 ani, este ajutat să se simtă bine în biserică, este îmbrățișat, este întrebat, este abordat, este implicat, copilul ăsta începe să colecteze amintiri cu biserica. Amintirile acestea cu biserica toate sunt de calitate, sunt frumoase. Biserica devine locul unde el colectează amintiri plăcute. Aceste amintiri nu-l vor mai lăsa niciodată să părăsească biserica. Dacă amintirile acestea lipsesc și dacă biserica e un loc plicticos, un loc cu care nu se identifică, un loc cu care nu are nicio legătură afectivă, copilul acesta se detașează ușor de biserică. Dacă biserica a fost doar un baubau, el de-abia așteaptă să scape de biserică. Dacă biserica și pastorii și dirijorii, toți au fost vorbiți de rău, de părinților, de prietenilor, de anturaj, de oamenii din anturajul lui, atunci copiii aceștia nu vor avea de ce să se agațe când vor deveni adulți și tineri și pur și simplu, foarte probabil că vor pleca din biserică și poate nu vor mai reveni niciodată. Lăsați-i pe oameni care sunt aici să dezvolte amintiri plăcute cu locul ăsta, cu oamenii de aici, cu ce se întâmplă aici. În felul acesta, ei vor căuta frumosul ăsta. Să știți că nimeni nu fuge de iubire. Oamenii fug de ură, dar de iubire niciodată. Apostolul Pavel a transmis această dragoste. Mă mir, când a avut timp să stea de vorbă cu adolescenții ăștia? Un om care a călătorit atât de mult, un om care a fost atât de persecutat, un om care a fost atât de flămânzit, de lovit, de rănit. Ce a trebuit lui să stea de vorbă cu atâția tineri și mai apoi să vorbească despre ei,
să le pună numele în epistole, să-i pomenească pe unde merge, să le dea valoare, să le dea importanță. Acești tineri n-au mai putut niciodată să scape de iubirea lui. Au devenit prizonierii dragostei lui. Noi nu putem să scăpăm de Dumnezeu, pentru că nu putem să scăpăm de ceea ce ne oferă. De iubirea lui, de mântuirea lui, de vindecarea lui, de dragostea cu care ne îmbrățișează și ne iartă. Am ajuns la încheiere și o să închei cu încheierea lui Pavel sau cu încheierea vieții lui Pavel, acolo unde el spune: m-am luptat lupta cea bună, există o luptă bună, însă ea e greu de dus. E mai ușor să duci o luptă a egoismului, e mai ușor să lupți pentru ca să te impui, să te scoți în evidență, să te ridici fără să ții cont dacă rănești în timp ce te ridici, însă e foarte greu să iubești pe oameni, să ierți, să înțelegi, să-i ajuți, mai ales că printre oameni sunt o mare categorie de oameni ciudați, cu care nu te potrivești, pe care nu-i poți înțelege. Pur și simplu nu-i poți înțelege, dar să-ți impui să-i înțelegi, să-ți impui să-i iubești, să-ți impui să-i ajuți, să-ți impui să te întâlnești cu ei și să-i asculți. Asta se numește o luptă bună și Pavel spune: m-am luptat lupta cea bună, mi-am isprăvit alergarea. Omul ăsta a alergat, n-a mers încet, a alergat. Mi-a să știți că e mai ușor să mergi încet decât să alergi. De acum mă așteaptă cununa pe care mi-o va da Domnul în ziua aceea. Observați, omul ăsta are un trecut rezolvat, are un prezent pregătit și are un viitor asigurat. Un trecut rezolvat, mi-am sfârșit alergarea. Totul s-a încheiat, dar s-a încheiat bine. Un prezent pregătit, eu sunt gata. Am 60 de ani în perioada asta și îmi dau seama că e cam vremea să mă gândesc serios la moarte. Nu că mă sperie moartea, dar știu că urmează. Nu știu neapărat dacă o fi acum, dar știu că e cândva în viitor. Și mă gândesc că ar fi bine să mă pregătesc mai mult decât m-am pregătit la 50, 40, 30, 20. Pentru că nu mai sunt omul de atunci. Acum sunt mai aproape de moarte și vreau să mă pregătesc. Încerc să am mai multă grijă de mine, de reacțiile mele, de atitudinile mele. Nu înseamnă că am devenit perfect, deși mi-aș dori asta. Dar vârsta mă obligă să fiu mai atent, să nu mai vorbesc așa mult, să mă gândesc de mai multe ori cu privire la ce urmează să scot din gură. Ei, Pavel a fost un astfel de om și eu mă gândesc că el n-a putut să scape de faptul că Anania, omul ăsta care murea de frica lui, a venit și a pus mâinile peste el și i-a spus: frate Pavel. Când Domnul l-a trimis la fratele Pavel, i-a spus Domnului: Doamne, nu mă trimite, că ăsta mă bagă în pușcărie. Și Domnul i-a spus: du-te, că nu o să te bagi în pușcărie. Eu i-am schimbat inima, o să mă folosesc de el, el va deveni un alt om, el își va schimba viața, el va alerga pentru altceva. Și Anania atunci s-a rugat pentru el. Iar rugăciunea aceea a fost parte din schimbarea lui Pavel. Aș vrea în seara aceasta să vă propun, dacă weekendul acesta pe care dumneavoastră l-ați organizat aici la Philadelphia în Portland, unde ați investit bani, muncă, ați făcut mâncare și un decor extraordinar, dacă ați vrea în seara aceasta să ieșiți din zona administrativă și să intrați în zona spirituală și să vă gândiți puțin la dumneavoastră, niște oameni rupți de oboseală, niște oameni stresați, care încercați să arătați bine, indiferent de situație, încercați să vă faceți partea, și în familie, și în biserică, și peste tot. Dacă ați putea să vă opriți un pic și să vă întrebați, ați vrea să aveți mai mult impact în ce faceți? Ați vrea ca slujirea dumneavoastră, care înseamnă un mare consum de energie și de bani, să aibă mai mult impact și să aveți mai multă satisfacție pentru alergarea dumneavoastră? Ei, pentru asta ar trebui un pic să vă opriți și să veniți în seara asta în rugăciune la picioarele lui Iisus, puțin diferit de până acum. Să deveniți puțin conștienți de vulnerabilitatea pe care o avem ca oameni, pastori sau nepastori. Sunteți pregătiți în seara asta să vă luați câteva minute și să veniți în fața Domnului cu realitatea vieții dumneavoastră, nu cu ceea ce ați vrea să fiți? Aș vrea să vă invit să facem o rugăciune
Știu că se poate vorbi o grămadă, pot să aduc în continuare exemple, argumente, dar cred că sunt destule, poate un pic mai mult decât destule. Însă aș vrea să facem o aplicație la tot ce am auzit, la tot ce s-a întâmplat. Domnul ne-a curentat, Domnul ne-a atins, Domnul și-a pus mâna peste conștiința noastră, peste inimile noastre, peste emoția noastră, peste rațiunea noastră. Și bine să profităm de asta și să venim la picioarele Domnului și să ne rugăm: Doamne, am o problemă sau mai multe, am o problemă în viața personală, am o problemă în familie, aș vrea să te atingi de mine, aș vrea să plec liber de aici. Aș vrea să mă împrospătez din nou, aș vrea din nou să pot plânge când mă rog, aș vrea din nou să mai pot vorbi în limbi, să mai îmi dai din nou un mesaj ca altă dată, aș vrea să pot să tac atunci când, răspunzând, provoc un conflict, aș vrea să fiu mai matur, aș vrea să am priorități mai clare, aș vrea să fiu mai folositor, mai roditor, Doamne. Dacă nu vei face aplicația asta, tot ce ai strâns zilele astea, va fi o amărâtă de informație pe care nu o poți aplica. Și o pui acolo în raftul memoriei și nu o să-ți folosească la nimic decât dându-ți părerea că ești puțin mai deștept decât până acum. N-aș vrea deloc să te supăr, dar aș vrea neapărat să te rog să facem o rugăciune în care să ne facem vulnerabili în fața lui Dumnezeu. Și dacă dintre dumneavoastră, tineri sau nu neapărat, femei și bărbați, ați vrea să veniți aici în față, oameni dragi, aici sunt o mare parte din păstorii din America. Probabil că dumneavoastră ne puteți reproșa anumite lucruri, dar vrem să vă spunem că mai bun decât ăștia, dumneavoastră pe alții nu-i aveți. Ăștia sunt slujitorii din America, din generația noastră. Ăștia sunt oamenii care predică. Ăștia sunt oamenii care vă binecuvintează copiii și îi botează. Ăștia sunt oamenii care vă îngroapă morții. Ăștia sunt oamenii care vă fac ungerea cu un de lemn. Ăștia sunt oamenii care vă poartă în rugăciune și vă predică. Și ăștia sunt oamenii care speră că slujirea lor vă va atinge copiii, nevestele și familia. Profitați de faptul că suntem toți aici și veniți înaintea Domnului cu viețile dumneavoastră, rezolvați-vă problemele, nu le ascundeți, pentru că asta nu este o soluție. Aș vrea să vă invit să ne ridicăm, să stăm în fața Domnului. Nu o să insist absolut deloc, nici nu-i timpul și nici nu aveți nevoie, dar aș vrea să vă chem să veniți aici în față. Nu spun pentru ce, că eu nu-s Dumnezeu să știu ce te trage în jos, care este lucru care te oprește să excelezi. Te rog frumos, nu-ți mai permite să stai în starea asta și vină în fața lui Dumnezeu. Ești doar un om, de ce să nu atingi excelența, zona unde te așteaptă Dumnezeu? Te rog, vină aici în fața adunării. Sunt o mulțime de pastori care te vor înconjura, îți vor pune mâinile peste dumneata și se vor ruga în numele lui Iisus. Dumnezeu i-a chemat pe oamenii ăștia să facă astfel de lucruri. Încredeți-vă în Dumnezeu și în chemarea pe care a adresat-o lor și veniți înaintea Domnului. Dacă aveți o problemă de sănătate, dacă aveți o legătură păcătoasă, dacă aveți un viciu care vă poartă, dacă aveți o altă problemă pe care eu nu știu să o dau ca exemplu, dar simțiți să veniți mai aproape de Domnul, simțiți să îngenunchiați la picioarele Lui, vreți să se petreacă o minune în viața sau în casa dumneavoastră, vă rog în numele Domnului să veniți aici în față. Yes. Aș vrea să invit pe frate să cânte o cântare, dacă pot, și în timpul acesta vă chemăm aici să veniți înaintea Domnului. Vă așteptăm să veniți înaintea Domnului, să ne rugăm împreună cu dumneavoastră și pentru dumneavoastră. Oameni dragi, minunea pe care noi o așteptăm este aici și trebuie să ne întindem mâna, să ne deschidem inima și să o așteptăm. Dumnezeu să ne binecuvinteze. Veniți înaintea Domnului, frați și surori.